persecutat politic, spune că a fost afectat din cauza abuzului pe care l-am suferit și a persecuției. Vreau să rămân aici în Italia, chiar dacă trebuie să primesc condamnarea aici în Italia, doar gândul de a mă întoarce în România mă blochează mental, domnule deputat Daniel Constantin. Noi, ce bolnavi sunt ăștia toți în fund în România. Da, eu nici nu știu pentru ce a fost condamnat domnul Arsene, dar vreau să vă spun că atâta timp cât o persoană a urmat această cale de a pleca din țară și de a nu executa pedeapsa, nu știu de ce vă miră că se dede la astfel sau se coboară la astfel de gesturi prin care acceptă să fie caracterizat în orice fel, astfel încât să nu fie întors în țară unde să-și execute pedeapsa. Eu cred că dincolo de chestiunile acestea, trebuie remarcat un lucru, cred că s-a spus și ceva mai devreme, că justiția din țara noastră și Ministerul Justiției fac eforturi uriașe în ultimul timp ca toți cei care au fost condamnați să se întoarcă în țară. Și ați văzut aproape în fiecare zi sunt persoane care revin și execută pedeapsa în țara noastră. Cred că ăsta e un lucru care trebuie remarcat și în egală măsură faptul că în ultimul an, dacă nu mă înșel, sau în ultimele luni, chiar și justiția din Italia, care până acum, într-un procent extrem de ridicat, respingea extrădările, este ceva mai flexibilă în ultimul timp și acceptă mai ușor ca persoanele respective să întoarcă în țară.